Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Judecător 15, de la 7 și la 8. Samson le-a zis, așa faceți, nu voi înceta decât după ce mă voi răzbuna pe voi. I-a bătut aspru pe spate și pe pântece, apoi s-a coborât și a locuit în crăpătură, stâncii Etam. Apoi s-a coborât și a locuit în crăpătura stâncii Etam. Vreau să vorbesc câteva zile despre locuri ascunse. Locuri ascunse, locuri secrete. Importanța locurilor ascunse. Importanța locurilor secrete. În viața unui ucenic. În viața unui slujitor al lui Dumnezeu. Samson, vedem că de când a început, de când a găsit acel motiv de ceartă, putem vedea că el lovește din ce în ce mai tare. Da? De se urcă intensitate războiului, ca să zic așa, lupta lui împotriva filistenilor. Da? Deci nu se rezolvă într-o bătălie. Și așa este și în viața noastră, nu avem o singură bătălie în acest război spiritual. Sunt mai multe bătălii. Nu este doar una. Și văd că la Samson se urcă în intensitate. Și ajungem la acest punct unde se întâmplă o schimbare brutală, care pot să zic așa. Se întâmplă o schimbare interesantă în viața lui Samson. Schimbare care se întâmplă este după ce i-a lovit, i-a bătut aspru. Aici, după ce a aflat că au ars pe cea care i-a fost promisă de soție, pe ea și pe tatăl ei, Biblia zice, el s-a coborât și a locuit în crăpătura stâncii Etam. Ieri îți spuneam, nu informare, dar transformare. Transformare cum? În a găsi instrucțiunile ascunse în cartea profeților, în Evanghelie, în cuvântul lui Dumnezeu, în a găsi instrucțiunile ascunse. Unele sunt explicite, altele nu sunt, pentru că slava lui Dumnezeu stă în ascunde. Samson se mută. Există o schimbare aici în viața lui. Schimbarea lui constă în faptul că se mută. Se mută, merge nu în vizită, merge nu în plimbare, merge nu în trecere, se mută. Și Biblia zice, a locuit la crăpătură stânci. Bine, aici, cuvântul m-am uitat, poate să fie, de exemplu, în engleză zice the top, zice la vârful stâncii, dar e pentru că cuvântul poate să însemne și vârful sau și crăpătură. Dar hai să rămân cu crăpătură. Crăpătura unei stânci, poți să treci lângă stânca respectiv și să nu vezi că este acolo. S-ar putea să vezi doar stâncă, dar să nu vezi crăpătură și să treci și să crezi că este doar o stâncă, când de fapt există crăpătură. Există o deschidere în stâncă care îți dă acces probabil într-un fel de
peșteră într-un fel de loc interior, de loc ascuns. Și acolo s-a mutat Samson. Și cum ți-am mai spus, orice principiu spiritual, orice instrucțiuni spiritual importante, o vei găsi totdeauna, nu într-un singur loc, dar cel puțin în 2-3 locuri sau mai multe. Pentru că pe baza marturii a 2 sau 3, o marturie este, cum se spune, validată. Nu e așa că sunt momente unde ajungi în viața ta și simți, da, folosesc cuvântul a simți. Da? A fi creștin nu înseamnă să devenim nesimțit. Trebuie să simțim. Nu e o problemă să simți. Da? Biblia spune, Iisus a simțit că o putere a ieșit. Simțurile sunt foarte importante în viața spirituală. Simțurile. Chiar și emoțiile. Dacă orice trebuie folosit cu înțelepciune. Da? Deci nu este o problemă să simțim. Sunt momente unde simți că ai nevoie de schimba. E cineva care mă ascultă în această dimineață, după amiază sau seara, de pe când ascult Proteine, dar simți în Duhul tău. E ceva care îți spune, nu, viața ta trebuie să se schimbe. Ești deja mântuit. Și totuși, sunt momente unde îți dai seama, nu poți să continui așa, ceva trebuie să se schimbe. Și este normal pentru că noi nu suntem transformați într-un salt, suntem transformați în etape care Scriptura le numește din slavă în slavă. Deci când tu ești la slavă 5 și trebuie să mergi la slavă 6, dar vorbesc ilustrativ, de asta folosesc aceste numere. Dacă tu ești la slavă 5 și trebuie să treci la slavă 6, normal că când tu treci la slavă 6, este o schimbare, frate. Este o schimbare, soră. Și când vine anumit moment unde în Duhul tău îți dai seama, simți că e nevoie de o schimbare, e o chemare la o slavă mai mare. E o chemare la o transformare mai adâncă. E chemare la o pocăință mai profundă. Dar aici este provocare. De câte ori ne-am dat seama că ceva trebuie să se schimbe în viața noastră, dar n-am reușit schimbarea. Pentru că există anumite instrucțiuni pentru schimbare. Există anumite instrucțiuni când trebuie să mergi la un alt nivel de slavă. Și aceste instrucțiuni sunt legate de acest adevăr. Locurile ascunse. Există crapătura în stâncă. Există locuri ascunse. Și uneori schimbarea noastră nu începe cu schimbare cum o gândim. Începe cu o mutare într-un loc. O să continuăm mâine. Dumnezeu să te binecuvinteze. Și dacă în Duhul tău, în inima ta simți că ai nevoie de schimbare, ai nevoie să mergi la un alt nivel de slavă, mă rog că Dumnezeu să te ajute să-ți deschide ochi, să înțelegi instrucțiunile și să trăiești schimbare. Que Dieu te bénisse.